socotit între cei morți cel ce locuiește în înălțime, ci în mormânt mic ca un străin este primit. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Stricatul s-a templul cel prea curat, dar împreună a ridicat cortul cel căzut, că al doilea Adam cel ce locuiește în înălțime s-a pogorât la Adam cel din tâi până la cărămizi zile iadului, pe care tineri binecuvântați-l, preoți, lăudați-l, popoare prea înălțați-l întru toți vecii. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! În cetatea îndrăzneala ucenicilor, iar Iosif cel din Arimatea s-a arătat inimos, că văzând mort și gol pe Dumnezeu, cel peste toate l-a cerut și l-a îngropat strigând, slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Lumina, nu vezi, dar lumina.